Ce credeți? A reînviat dronița. Uite că merge, uitați acolo sus cum zboară. Se pare că încă nu a vrut să scape de noi. Hai că după ce am zburat dronița am cam obosit și mi-am luat șofer personal să mă plimbe. Stau și-o liniștit. Să-mi beau apa minerală. Să-mi beau ceaiul. E identic cu cel de la Vevor, doar că e, cum se numește asta, nici nu știu repede. Aferi. Bun, la soarele ăsta 160 de W, e record. Tada! Cu capul în jos. Și uitați ce bine arată aici în oală, uitați cum sfârâie. Minus 7,2 afară, asta înseamnă că sunt cel puțin minus 10. Și așa arătăm noi dimineața la ora 3. Salutare, salutare! Hello! Aici Dubițarii Motocicliști de la Lucifer Videographer, Robert și Asmina. Și bine v-am regăsit într-un nou episod, din nou cu Dubița. Iar o zi faină, tot de februarie încă. Au trecut doar câteva zile de la ultima noastră ieșire din zona Tauț Șiria din județul Arad. Și acum am ieșit din nou tot așa prin cartier, cum îmi spune noi, că suntem doar la vreo 30 de kilometri de casă, într-o zonă faină de pădure. Ultimele 2 zile au plouat, deci avem parte de câteva băltuțe și un pic de noroi. Dar ieșim să facem un cârnaț astăzi, la bun de Lidl, dacă știți, așa puțin picant. Și vi-a plăcut ultima ieșirea noastră cu Dubița, la Cetatea Șiria și la Lacul Tauț. Acolo unde ne-am speriat un pic și unde am făcut burger și paste și am testat panoul solar. Să vedeți că acum avem panoul nostru personal solar. Să scoatem imediat la și aragazul nostru personal, că am cumpărat unul de pe EMAG, da. Pe EMAG, da. Ne place foarte mult zona asta de pădure, pe aici pe lângă Mureș. Suntem undeva între localitățile Fântânele și Frumușeni. Tot am mai venit noi aici și cu motorul, de am făcut mâncare, am stat cu cortul. Prin zona asta tot timpul stăteam eu și de Revelion cu cortul, am stat 2 ani la rând. Fain, ne place. Chiar dacă pare soarele ăsta acum afară, să știți că e foarte frig. Azi dimineața am avut minus 2 grade, dar corpul uman resimțea undeva la minus 8. Pentru că adie vântul și asta cam afectează temperatura resimțită. Dar ne descurcăm. Stăm iară peste noapte, avem căldură. Ce ne pasă? Ce credeți? A reînviat dronița. Uite că merge, uitați acolo sus cum zboară. Se pare că încă nu a vrut să scape de noi. Bate vântul un pic, se chinuie aici, dar e tot ok. Am luat câteva cadre faine pe aici, pe lângă Mureș, pe lângă drum. Și e timpul să o coborâm și să ne găsim un loc fain undeva să stăm refugiați, să facem cârnațul. Hai că după ce am zburat dronița am cam obosit și mi-am luat șofer personal să mă plimbe. Stau și-o liniștit. Să-mi beau apa minerală. Să-mi beau ceaiul. Drumul ăla în stânga duce la ceva lacuri. A fost ceva balastieră. Dar noi ne mai continuăm drumul încoace, în față cumva, cum ar veni. Am părăsit Mureșul. Să îți luăm un interviu. Cum îți place cu Dubița? Îmi place cu Dubița. Atâta că nu e automată, nu? Și e un pic mai aiurea plecările. Bine, am făcut permisul în 2018 și într-adevăr, de atunci numai Smart-ul care e automat și e un pic mai greu până te obișnuiești. Dar e fain, interesant, pe drumuri din astea așa legere, mie îmi place. Cum să nu-ți placă? Uite-te cât e de fain. Chiar e frumos astăzi. Dacă e înșelător cuvântul ăla. Am găsit aici un loc. Cred că o fi fain, aici avem un ciomag din ăsta de la Ciobean.
Asta putem mere pe munte, așa. Bine, dragilor, hai să ne facem de mâncare, că am mâncat doar o supă de pui azi. Dacă vine șacalul. Da, da. Te scot afară să te mânce. Vă ziceam pe drum de panoul solar. Cel ce l-am testat în tura trecută a fost de la Vevor, din asta pliabil de 200 de W. Și un urmăritor de-al nostru ne-a văzut postarea că ne căutăm panou și a zis: am eu unul ce nu-l folosesc. Nou-nouț, unul și l-a păstrat lui, unul i-a rămas cum ar veni de rezervă și a zis: hai că vă ajut eu și ne-am înțeles la preț, mi-a făcut un super preț. Și cam despre asta este vorba. E identic cu cel de la Vevor, doar că e, cum se numește asta, nici nu știu repede, Aferi. Cred că e ceva american, am văzut că sunt foarte multe pe Amazon în principiu și pe ceva site cu .uk. Pentru mine e nou ca și firmă, dar se pare că iar l-am luat invers, uite așa. Tot am mai avut discuția pe grupurile de Facebook că de ce nu ne punem panou solar pe tavanul mașinii. O să vreau la un moment dat să-mi fac și un sistem separat față de Delta, de EcoFlow, în sensul că să ne punem un panou solar sus, fix, probabil de 200-300 de W, vedem, poate chiar de 400 dacă ne permite locul. O să mai cumpăr poate o baterie LiFePO4 din asta de 100 de amperi separat, cu MPPT, cu tot ce trebuie și ăla cumva să fie un circuit separat. Dar atu-ul mare la panourile astea solare pliabile e că le poți pune tot timpul și ajusta în funcție de soare. Vedeți cum e acum? Dacă tu ai pe mașină unghiul iarna, tot ce înseamnă februarie-martie, tu nu ai soarele sus. Acum este ora 4. Filmează, te rog, unde e soarele. Foarte jos. Vedeți ce jos e? Vara la ora asta e sus, de la ora 10-11 e deasupra capului. Asta vine cu ceva mufe din astea mai rudimentare un pic, dar partea bună e că putem conecta la cablul nostru, la prelungirea noastră, cu mufele alea MC4. Avem 3 metri aici pe el și alți 3 metri am eu în mașină. Hai să vedem și pe aplicație ce ne zice. Iar am plecat cu stația încărcată de acasă, 98% am acum. Bun, la soarele ăsta 160 de W, e record. În ziua în care am cumpărat panou, afară era așa o zi cu pătură din aia de nord și îmi băga 130 de W. Deci scoate 160, fraților, în februarie, la ora 4 după masa. E perfect. Deci în plină vară, gândiți-vă că în specificațiile panoului solar zice că duce maxim până în 220 de W când e soarele din plin. Perfect. Mulțumim frumos omului că ne-a remarcat și că a vrut să ne ajute. Și acum, tot de la urmăritori de-a noștri, am mai primit niște lucruri. Am pus Iasmina deja direct în cutii. Acolo, în cutia aia. Uitați ce am primit aici. Chestii de camping, tacâmuri, farfurii, cănuțe. Iar acolo jos avem ceainic și avem o oală de fiert. Super tare, mulțumim frumos. Și ce ne-am cumpărat noi, adică Iasmina, noul aragaz. Aici e plita mea metalică. Vom face imediat niște cărnați. Pe care am găsit-o cu câțiva ani și am păstrat-o. Ta-da! Cu capul în jos. Și din aia simplă. Da. Uitați așa. Aici vine butelia. Astea sunt niște metale paravânt. Și ăsta e extra de la mine dacă vreau să încălzesc ceva cu o cană mică.
ca să poată fi pus pe el. Super. Da, bun. Hai să ne apucăm de treabă până avem soarele ăsta fain. Sperăm să meargă la rece iară butelia. Am luat-o din prima. Direct punem la încălzit, dar fără asta. Deci cred că de vreun an mi-e poftă de cărnăciori ăștia de la Lidl și n-am apucat să facem. Adevărul e că sunt foarte buni. Sunt un pic picanți, parcă. Condimentați fain. Și uitați ce bine arată aici în oală. Uitați cum sfârâie. E fain că s-au făcut în zama lor aici. Și au lăsat sucul ăla. Și nu seci. Chiar foarte dacă nu i-am făcut pe foc deschis pe grătar, ci în tigaie, sunt fain. Foarte bun. Foarte bun. Hai să gust eu unul. Eu sincer așa îi lăsăm acolo în tigaie și așa mâncăm câte unul. Așa cu bățul. Băgăm. Scoatem. Un pic de muștar. Exact aici. Uite, eu iau o rămășiță din asta mică, un colț, că trebuie să-i tăiem, că altfel nu i-am putut face pe toate părțile. Sau mă fain nou. Soarele încă e de partea noastră, nu foarte mult timp, încă vreo o oră și un pic. Ora 7 deja, ne-am retras în Dubiță, merge căldura, afară deja minus 1 grad, ne așteptăm la noapte undeva la minus 6-7. Eu acum mă pun să copiez tot materialul pe ziua de astăzi. Mâine dimineață ne trezim, vedem, facem un mic dejun, o cacao, o cafea și probabil încet o să o luăm spre casă. Dar ne vedem dimineață, că noi acum mai stăm vreo 2-3 ore să mai edităm, mai lucrăm, mai butonăm telefonul, că aici avem semnal, avem internet, e ok. Pe mâine. Ciao. Stați așa, că avem desert acum seara. Am primit cremeș de la bunica Pisicii. noastre, a fiului nostru. A mâțului. Da. Niște cremeși buni. Stați aproape acolo, stați-mă un pic. Ce faceți? Vi-l arăt eu imediat. Pămâți? Da, dar poză cu tată, soare. Ia. Ai. Ne vedem dimineața. Ciao. Ora 3 dimineața. Am comutat aici să ne vină căldura iară doar la noi. Eu v-am zis că folosesc acel tub să mai dau căldura și eu în față. Afară e o atmosferă super faină de lună plină. Încălzitorul pe motorină merge deja de 10 ore de când i-am dat drumul. Și ce am vrut eu să vă arăt aici, sper că se vede, încerc cumva cu luciu. Așa. Minus 7,2 afară. Asta înseamnă că sunt cel puțin minus 10. Că mie, fiind senzorul pe mașină, tot timpul mă arată mai cald. Și în mașină momentan 10 grade. Deci o să dau frumos căldură aici în partea noastră. Și așa arătăm noi dimineața la ora 3. Și îs ceva câini în zonă undeva acum pe lângă pădure, pe aici, care tot latră. Probabil că simt alte animale să plimbă de la cinci, de la ciobani, de la ceva, nu știu. Noapte bună. Ceau, am zis că ne vedem dimineața, nu mai avem mult, vreo 4-5 ore ne vedem. Dimineața bună, dragilor! Astăzi am fost leneși.
ora 11 deja. Abia ne-am mobilizat să ieșim din mașină. A fost o noapte, ați văzut, destul de rece. Ne-am trezit pe la ora 3 să schimbăm modulul de căldură, să nu mai meargă toată căldura în față în cabină, ci să rămână la noi, că s-au făcut 11 grade în spate. Cum am schimbat treaba aia acolo, s-au făcut 17-18 grade, a fost chiar ok. Problema e că dacă nu e suficient de frig, se face prea cald în spate. Dar nu e așa frig cu mașina încă minus 10, că real minus 10 a fost afară, n-am mai prins. Și aia e mult. Să meargă toată căldura în cabină și să lăsăm în spate doar pe 2-3 găurele din micuțe să vină un pic de căldură. Ați văzut, s-au făcut 11 grade. Bun, ce facem noi acum? Facem o cacao cu lapte, cu niște cereale. O cafea. La Iasmina o cafea și mergem spre casă. Că azi e o zi faină de duminică. Mergem, mă pun să editez episodul de astăzi, să-l și postez poate pe mâine, poi-mâine. Dragilor, mă duc în mașină, nu mai pot. Mi-e frig, mi-e frig. Oricum e fain, e fain. Pic de aer curat. Acum deja nu mai e așa grav, cred că minus 0,5 sau 0 grade sunt acum afară. Fain. Pregătim cafeluța. Căldura încă n-am oprit-o în mașină, mai lăsăm să meargă până terminăm ce avem de făcut. Și când ne mobilizăm și ne pornim la drum, atunci oprim. Da. Iasmina cu cafeaua deja e gata și a spumat laptele. Acum urmează eu tura 2 să pun laptele la încălzit pentru cacao mea. V-am zis că noi am fost în Elveția în toamnă. Undeva la, nu în toamnă, în plină vară de fapt a fost. În august. La Camping Cool. Da, dar nu C-O-O-L, ci Cool. C-U-L. Camping Cool, dar chiar a fost și cool, ca și fain. Și înainte să plecăm de acolo, zice Iasmina, hai să luăm micul dejun aici la ei, să bem o cafea, o ciocolată caldă, un croissant, ceva. Și prima oară când am întâlnit să nu-ți dea ciocolată caldă, ci să-ți dea cacao, efectiv cacao cu lapte. Și uite-te, e ăsta, nu știu cum se numește, e Sushard Express sau așa ceva. Și am primit un pliculeț din ăsta dimineață. Și am făcut o poză și am găsit doar în Bila, în Austria, așa ceva. Da. Mi-am luat 30 de pliculețe din astea și recent am cumpărat un nu știu, recipient mai mare, o pungă mai mare de 200 de grame. Este la noi în Arad un magazin Kurt, e doar specific nemțesc, tot ce vine din Germania, Austria, cred că e ca și produse. Și acolo am găsit cu 15 lei și mi-am luat acasă, îmi fac direct cu lingura și aici în ture mai am vreo 15 plicuri din astea. Foarte bun. Și nu trebuie să-i pui nimic. E gata îndulcit, doar îl pui în vreo 300 de mililitri de lapte și poți să mănânci cu cereale sau cu ce vrei. Între timp gata și la mine cacao, am niște cereale din astea, fulgi, de fapt, fulgi de porumb. Băgăm la dulce de dimineață și astea-s dulci. Și eu mi-s dulce. Mai vedem pe drum. Mai tragem niște cadre pe aici prin pădure. Dacă tot am șofer personal. Suntem gata și încet mergem spre casă. Hai să plecăm lejer. Învățăm să plece direct cu a doua, că e mai simplu, că nu se complice după aia cu schimbatul de viteze. Nu exagera. Mamă, de ce e aici? Vezi că aici o să băgăm imediat întâia, cred că și o să trecem încet, sau vedem. Stai, că nu e chiar așa. E doar un pic de apă. Tot înghețat. Hai, înghețat. Hai. Mamă, ce-o defrișat aici. Hai să nu exagerăm. Mamă, ce-o alunecat. Dar ce defrișări au făcut aici. Mamă, ce e aici? Aici era pădure. Da. Nu mai e nimic. Mamă,
Vezi ce nebunie au făcut aici. Hai de viața mea. N-am mai fost de mult pe aici, vezi? Chiar că... Vai de viața mea. Aici mai în față imediat vine o apă mare și o să te rog să o lași încet. Ai grijă la lemnul ăla. Hai. Până trecem aici de nebunii. Că mai urmează aici și o curbă din asta strânsă, cu o barieră, cu... Dar nu era așa ultima oară când am fost de aici, așa oribil. Da, și plin de crengi, uite-te ce-i pe margine, nici nu te mai poți băga lăturalnic, așa. Chiar nu a fost așa. Adevărul că n-am mai fost de mult. Uitați ce băltaci pe aici. Uite că mai e și alții cu Golf 4 pe aici. Vezi, aici era mai delicat ca să iei tu curba asta pe aici. Na, lasă-l pe ăsta, să ducă în lumea lui, că cred că încolo mere, nu? Sau? Ei, n-are unde altundeva. Și de aici, dacă vrei, îți predau ștafeta, dacă vrei de aici. Nu, du-te, că uite ce e aici, las. Că-ți dau ție să iei toate gropile. Da, sigur, nu, uite-te că și așa e un camion acolo în față. Ce fac ăștia? Dă să vedem. Uite ce e acolo în față, Tot e defrișat. Vezi ce e acolo? Lucră ăștia. Na, lăsați, dragilor, că data viitoare. Scrieți în comentarii dacă vreți să vedeți pe Iasmina mai des la volan. Da, și pe Robert pe mut. Bine, dragilor, mulțumim că ne-ați vizionat. Ne vedem în episodul următor. Exact. Nu uitați să ne dați un like, comment și subscribe. Așteptăm primăvara să facem ture mai serioase, acum astea sunt așa mai de test. Exact. De fan. Na, nu uitați să-mi cumpere o cafea, Buy Me a Coffee. Vă mulțumesc frumos. Ciao. Ciao.